Salutare, bă, băieți! Astăzi facem un nou videoclip de Free Fire. Da, cam singurei astăzi. Sper să dați un like și subscribe. Hai să-i dăm bătaie. Să-i batem pe nubi. Nu? Îi batem sau nu-i batem? Ia să vedem. Eu zic că o să-i batem chiar foarte rău, că sunt nubii rău de capul lor. Apoi eu sunt acum pe contul mic, că vreau să cresc și contul ăsta. Bă, fraților, ăștia de vă jucați PUBG, nu știu de ce tot comentați că nu știu ce, că Free Fire-ul e slab și din astea. Bă, eu zic că amândouă sunt la fel. Eu mă joc de amândouă și nu ridic ton la niciunul. Adică e ceva normal pentru mine să mă joc amândouă. Păi da, hai că mă înțeleg, frate, care nu vă place, nu vă place. Da. Vai, băieți, o armă nu găsim. Și noi bună. Unde ești? Așa. Bum. Uitați că ne bate, băieți. Easy. Bun, băieți. Era să ne luăm bătaie acolo la fața aia, după cum ați văzut și voi. Deci, nu ești cu player slab, se vede. Schimbăm arma și dăm, bam. Frumos, frumos. Astăzi să facem dar un meci pentru că e cam plictisitor să te joci singur versus squad. Vă dați și voi seama. Ce urât e. Și păi da, să nu ne plictisim. O să facem mâine videoclipuri multe rău de tot. Da. Ce cu mașina asta, cum am observat? S-a băgat update. Iarăși. Ia să vedem pe mapă. Așa, aici trebuia să stăm. Da, sunt întăflici. Bun, bă, băieți. Cam asta o să facem noi. Tot videoclipul. Să dați un like și subscribe, vă rog frumos. Pentru că mă faceți bucuros, nu... Și să poate să... Dacă o să dați like și subscribe, o să vă dau follow pe TikTok, pe orice aveți voi, pe Instagram. Cam și Instagram și tot. Da. Și o să intrați dacă vreți în clanul meu de pe Roblox. Am un clan care se numește Sasuke. Perfect. Hai că nu se vede. Vă rog să nu mă judecați care jucați de mai mult timp, că nici eu nu mai joc de prea mult timp. Că ne-am pierdut contul mare și acum nu vă judecați că n-am skin-uri și din astea. Adică suntem toți oameni. Deci, hai să vedem. Dacă faci un win, sunt cel mai bucuros copil. Dar unde sunteți, mă? Voi. Dar nu vă întrebați de ce am controlele astea, că așa le-am avut și pe alt joc. Dacă vreți să postez și cu Brawl Stars
sau cu Roblox. Scrieți în comentarii cu ce doriți să postez. Nu vreau țin mult cu vorba, că trebuie să fim concentrați, adică știți ce zic. Unde sunt nubii ăștia? Trebuie să găsim nubii ăștia, că sunt prea nubi. Trebuie să-i căutăm, că ei n-ar putea să tragă, să se omoare. Uite-l pe ăsta. Hai pe el. Facem întrecere, bă, băiatule. Tu cine te crezi? Easy. Da, băieți. Cam asta o să facem tot episodul. Sper că vă place. Că eu mă chinui să fac așa ceva. Voi nu vă dați seama, poate, dar chiar e greu. Hai să-i căutăm pe băieții ăștia nubi. Valele, ce nubi să ăștia. Hai să vedem, urcăm scările astea sau nu? Le urcăm eu. Da, ne-am blocat. Doamne, vă bateți, că și eu vreau bătaie. Să dau bătaie, nu să iau. Adică. Nici pe aici nu sunteți. Aha. Nu, de ce am astea? Nu. Easy. Easy, băieți. Vă burtă cu ăștia, că-s cam nubi. Ia stai tonoc, că stai bine. Nici nu mai avem nevoie de mașină, că e zona cam mică. Bun, bă, băieți, oare unde să știți întrebarea? Aha, acolo ești. O, nu? Hai, frate. Easy. Stai, că pe ăsta îl bătem cu pistolul. Apoi eu nu stau la chiremul vostru. Hai, mă, nubule. Nubule, pe bunule. Easy. Cărcăm armele frumos. Tu
furi mie kilo, mă. Așa. Uai, ce există-i ba pe nobii ăștia, băieți. Așa. Hai frumos îi batem, eu nu mă enervez ca alții. Eu sunt tot timpul calm. Stai culcat? Bă, dar tu o strageți pe mine. Apoi ia vin cu. Easy. Hai, unde sunteți? Easy win. Bun, bă, băieți, ăsta a fost și videoclipul de astăzi. Sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare. Pa, pa!